Dacă ai deschis vreodată pagina Fusion și ai închis-o imediat, nu e singurul. Pentru mulți, pagina Fusion este locul acela din DaVinci Resolve unde se întâmplă lucruri foarte complicate. Noduri, linii, ferestre duble și mulți termeni care n-au nicio legătură cu timeline-ul clasic. Partea interesantă este că Fusion nu este greu, este doar diferit. Iar în momentul în care înțelegi diferența, lucrurile încep să se lege surprinzător de repede. În clipul de azi vreau să-ți arăt cum să privești Fusion ca pe un instrument logic, nu ca pe o enigmă. Nu intrăm în compoziții nebune și nici în efecte avansate. Rămânem pe exemple practice, utile, exact genul de lucruri pe care le poți folosi și în proiecte reale. Hai să pornim de la diferența fundamentală. În pagina Edit, totul este construit în jurul timeline-ului. Clipuri puse unul peste altul, efecte, tăieturi, tranziții. Modul de lucru este liniar. Pe de altă parte, Fusion nu este liniar. Fusion este bazat pe noduri. Un nod nu este nimic complicat. Este o operație. Primește o imagine, o modifică și trimite rezultatul mai departe. Diferența majoră este că în Fusion fiecare pas este separat, vizibil și ușor de controlat. De aceea pare mai complex la început, dar tocmai această structură îți oferă mai mult control pe termen lung. Am un clip în timeline și vreau să lucrez cu el în Fusion. Pun cursorul pe clip și intru în pagina Fusion. Primul lucru pe care îl văd este Media In și Media Out. Media In este clipul meu, iar Media Out este rezultatul final care se întoarce în pagina Edit. Tot ce fac în Fusion se întâmplă între aceste două noduri. Dacă nu adaug nimic între ele, clipul trece prin Fusion neschimbat. Este ca un cablu direct de la intrare la ieșire. Asta este regula de bază după care mă ghidez mereu. Orice modificare pe care vreau să o fac în Fusion trebuie să fie între Media In și Media Out. Hai să vedem 4 tipuri de noduri pe care le vei întâlni cel mai des. Bineînțeles că sunt mai multe, dar nu le voi numi pe toate. Primul tip este cel al nodurilor care creează ceva. Acestea generează conținut, o imagine, o culoare, un text. De exemplu, nodul background creează un fundal colorat, iar nodul text creează text. Al doilea tip sunt nodurile care se aplică peste ceva. Ele nu creează conținut, ci modifică ce intră în ele. Aici intră noduri precum Blur, Transform, Color Corrector. Le poți vedea ca pe niște filtre care schimbă imaginea, o estompează, o mută, o măresc sau îi ajustează culoarea. Al treilea tip sunt nodurile care combină lucruri. Cel mai important este nodul Merge. Acesta îți permite să suprapui un element peste altul, de exemplu un text peste un fundal sau un logo peste un clip. Merge este nodul care leagă toate piesele într-o compoziție finală. Al patrulea tip sunt nodurile mască, cele care taie sau limitează vizibilitatea. Forme precum elips, rectangle sau poligon definesc zone de transparență. Le poți folosi ca să aplici un efect doar într-o anumită zonă sau ca să dezvălui parțial un element. Acum, înainte să încep să leg noduri, fac un tur rapid al interfeței Fusion ca să știu unde mă aflu. În partea de jos am editorul de noduri, acolo unde construiesc toată compoziția. În dreapta este inspectorul, unde ajustez parametrii fiecărui nod. Sus am ferestrele de vizualizare, în care văd rezultatul. Într-una pot vedea clipul original, iar în cealaltă pot vedea rezultatul după aplicarea efectelor. Când selectez un nod și apăs 1 sau 2 pe tastatură, îl trimit într-una dintre ferestre. Așa pot compara rapid înainte și după și înțeleg exact ce face fiecare nod. Ca să adaug noduri, am 3 metode simple. Prima este din panoul Effects, la secțiunea Tools, unde am toate efectele organizate pe categorii. A doua este bara de unelte de sub fereastra de vizualizare, unde găsesc nodurile uzuale: background, text, merge, transform, dreptunghi, elipsă și altele. A treia este căutarea rapidă cu Shift plus Space, probabil cea mai căutată metodă când știu deja ce nod vreau să adaug. Să construim ceva foarte simplu ca să vezi cum funcționează conexiunile. Chiar și o compoziție goală pe care o adaug din pagina Edit din Effects Fusion Composition pornește cu un nod important, Media Out. Tot ce ajunge conectat la Media Out este ceea ce vezi înapoi în pagina Edit. Are un punct de intrare și un punct de ieșire. Adaug un nod Merge și îl conectez la Media Out. Nodul Merge are 3 intrări. Una pentru fundal, una pentru prim plan și una pentru mască. Dacă pun un background pe intrarea de fundal și un text pe intrarea de prim plan, în fereastra de vizualizare voi vedea textul peste fundal. Asta este esența compoziției în Fusion: surse, efecte, combinare. Schimb culoarea fundalului, modific textul, iar rezultatul se vede instant.
Intrarea de mască este la fel de importantă. Dacă adaug o formă elips ca mască pentru prim plan, textul devine vizibil doar în interiorul acelei forme. Acum construiesc o mică animație ca să leg toate conceptele. Dacă te ajută genul ăsta de tutoriale, nu uita să te abonezi. Chiar mă ajută și mi-arată că vrei să vezi mai mult conținut de acest gen. Pornesc de la structura actuală și adaug o mască rectangle pe care o conectez de fundal. Ajustez puțin mărimea, apoi animez înălțimea măștii, astfel încât fundalul să fie dezvăluit de jos în sus. Cu nodul rectangle selectat, merg 10 frame-uri în timeline și pun un keyframe în dreptul înălțimii. Apoi merg la începutul clipului și din inspector setez înălțimea la 0, fapt ce va adăuga automat un alt keyframe. Dacă dau play, văd animația creată. Acum voi anima textul care vreau să intre din partea stângă, iar pentru asta voi folosi un nod transform. Cu nodul text selectat, apăs Shift plus Space, caut transform și îl adaug pe acesta cu XF la final. După ce îl adaug, acesta se conectează automat între nodul text și nodul merge. Măresc puțin mărimea, îl pun mai la stânga și tot de aici pot folosi masca de la rectangle și pentru text. Merg la frame-ul 40 și adaug un keyframe la poziție. Apoi merg la frame-ul 20 și trag textul spre stânga până dispare. Acum dacă dau play de la început, văd ce am realizat. Arată bine, așa că voi mai adăuga încă un element. Merg sus la Media Pool și adaug din calculator un logo cu DaVinci Resolve. Îl voi trage în zona de noduri și îl voi redenumi apăsând tasta F2. După ce îl conectez la nodul Merge, îl voi micșora pentru a-l poziționa la dreapta scrisului. Vreau să apară treptat, așa că îi voi adăuga un fade folosind opțiunea Blend din inspector. Merg la frame-ul 40 și adaug un keyframe în dreptul Blend, apoi merg la frame-ul 20 și reduc valoarea Blend la 0. Verific ce am făcut. După care adaug un blur. Trag un nod blur din bara de unelte și îl pun în zona nodurilor. Cu tasta Shift apăsată îl pun între cele două noduri logo și merge și astfel doar logo-ul va fi afectat de acesta. Merg la frame-ul 30, măresc blur size la 100 și adaug un keyframe. Merg la frame-ul 40 și reduc blur size la 0. Merg sus la spline, activez toate nodurile la care am pus keyframe-uri, apăs Zoom to Fit, selectez toate punctele prin Ctrl-A și apăs tasta S pentru a netezi mișcarea și obține o tranziție mai fluidă.